Bună și bine cu seamănă flocasul, cântăm praful răstie țigani. O să încep. Vrem să strângem la acest video 0 like-uri. Să începem. Dacă stai cu cineva pe aici să fie tot ori mama, ori soară. Dragalor au stil țiganii, bine se îmbracă romanii, rafinat și elegant și tot timpul parfumat. Dragalor au stil țiganii, bine se îmbracă romanii, rafinat și elegant și tot timpul parfumat. S-au zis toți țiganii mei, cel mai jucat că soarcă ei sunt cei mai ta. Să-mi zic toată lumea bere, acum bala, hai la dans. Dragalor au stil țiganii, bine se îmbracă romanii, rafinat și elegant și tot timpul parfumat. Dragalor au stil țiganii, bine se îmbracă romanii, rafinat și elegant și tot timpul parfumat. S-au zis toți țiganii mei, cei mai jucat ca soarcă ei sunt cei mai tar. Să-mi zic toată lumea bere, acum bala, hai la dans. La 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 la. Guys, eu sunt o cântărie, nu sunt o cântăreață, dar vreau ca să devin și... Da? Ce fac? Cânt! Vreau să ajut pe Iuliana Peregoi pentru că sunt fană de ei ca să aibă 1000 de abonați sau 2000 și o să cânt și o muzică de ei pentru că îmi place, dacă vreți acum. Dar o să-mi ziceți în comentarii când, dacă vreți și partea a doua. Dacă ajungem la acest video 100 de like-uri, fac și partea a doua, vă promit. Și în plus ăsta e contul de YouTube al lui mama de anul, dar nu știu am făcut și am postat pe acela. Sunt o proastă. Vreau și pe Ana Peregoi și pe Iuliana Peregoi să le ajutați mult și să le urmăriți. Sunt chiar drăguțe și are o voce superbă. Și pe Ariana Grande și pe Bibi, dacă vă plac de ele. Are o voce superbă. Și dacă... Tati!